Warm welcome to the DPRK, the Democratic People's Republic of Korea. Salutare lume! Ce faceți? Eu sunt extrem de fericit și de obosit în același timp. Astăzi a fost prima zi în Republica Democrată Populară Coreea, cunoscută de altfel și ca Coreea de Nord. Astăzi a fost o zi plină. De dimineață am trecut cu trenul din China în Coreea de Nord. Formalitățile vamale au durat o oră și jumătate, au fost foarte relaxante, mai multă hârțogărie, s-au uitat un pic în bagaje, dar nimic deosebit, pur și simplu au notat câte telefoane avem în total în grup, câte laptopuri, câte camere și așa mai departe. A verificat la camerele cu obiectiv mai mare, care erau mai performante, dacă au GPS și atâta tot. Ne-au desfăcut și bagajele, dar foarte rapid s-au uitat, nimic deosebit, nimic înspăimântător, stați liniștiți, toate au fost bune și frumoase. V-am spus, cel mai mult a durat hârțogăria, pentru că a trebuit omul acolo să noteze cât suntem, în total câte obiecte electronice deținem și așa mai departe. După aceea ne-am îndreptat fain frumos spre Pyongyang și după o călătorie de aproximativ 6 ore am ajuns acolo pe la ora 5 și jumătate, 6 seara. Acolo, adică aici, pentru că sunt aici, acum. Și să vedeți ce s-a întâmplat. Noi, în mod normal, trebuia să mergem mâine ca să vedem Games. Dar mi-au spus că este o schimbare în program, pentru că ieri a plouat toată noaptea și nu s-au ținut. Mâine nu știu exact cum va fi vremea, însă astăzi, pentru că vremea a fost foarte bună, au hotărât să mergem astăzi, ca nu cumva să ratăm cel mai important eveniment pentru care am venit aici. Și bine au făcut, pentru că au fost extraordinare. Eu așa ceva nu am văzut în viața mea. Le-am filmat în totalitate și într-un video viitor am să pun întregul spectacol. Și sunt sigur că o să vă placă. Dacă nu o să vă placă, asta e. Mie mi-a plăcut. Tot timpul am avut piele de găină. Și mai mult nu am ce să mai zic. Dacă am avut tot timpul, timp de o oră și ceva, piele de găină, treaba e clară, nu? Acum este aproape ora 12 noaptea. Am luat deja cina. A fost foarte bună. Sunt în cameră, sunt singur. Trebuia să fiu cu încă un băiat din Japonia, dar a hotărât în ultimul moment să-și aleagă o cameră singur și a plătit în plus pentru asta. Așa că eu, fără să plătesc nimic, am rămas singur în cameră. Acum mă pun să fac un duș și mâine dimineața la 6 și jumătate va fi trezirea, pentru că începe o nouă zi în DPRK și abia aștept, pentru că până acum totul a fost super bine. Sunt foarte obosit, e târziu, mă pun la somn, doar am vrut să fac o încheiere la ziua de astăzi, o încheiere la cald, ca să zic așa, pentru că o să vedeți, voi face o detaliere a faptelor după ce voi ajunge în țară și le voi gândi la rece și le voi spune la rece, însă am vrut să am și această încheiere la cald. Acestea fiind zise, eu sunt Adi Vlog, vă mulțumesc că m-ați urmărit, v-am pupat și până data viitoare vlogul l-am încheiat. Din Coreea de Nord, pam pam, mua! Salutare lume! Ce faceți? Eu tocmai ce am avut o experiență inedită la micul dejun. Acolo am mâncat singur printre chinezi. De ce zic singur? Pentru că am fost singurul european. Colegii mei încă mai dormeau, așa că am fost înconjurat de o mare de chinezi. Un mic dejun cu adevărat deosebit, dar foarte bun și gustos. În afară de cafea. Cafeaua nu prea este bună. Nu vă recomand. Însă, această experiență inedită este doar începutul acestei zile.
deoarece astăzi, acum, în câteva ore, mă voi îmbarca în trenul care mă va duce în Republica Populară Democrată Coreeană, DPRK, o țară în care de mult îmi doream să ajung. Și acum, în sfârșit, a venit momentul să o vizitez. De-abia aștept și am vrut să înregistrez aceste gânduri înainte de a intra în țară pentru a vă spune ceea ce simt și vreau să vă zic că am niște sentimente mixte, deoarece teoretic știu ce mă așteaptă, însă practic nu știu nimic. Sunt tare curios și tare nerăbdător să am parte de această nouă și cu adevărat deosebită experiență. Așa că să nu mai lungim și haideți să mergem în Coreea de Nord. De dimineață ne-am întâlnit cu reprezentantul agenției care ne-a ajutat să trecem cu bine de controlul vamal. Aceasta este vama din Dandong, de unde pornești spre Coreea de Nord cu trenul. Formalitățile vamale nu au fost complicate și au durat destul de puțin, aproximativ o oră în total, dacă îmi amintesc bine. După ce le-am făcut, ne-am urcat în tren. Așa arată trenul care te duce din Dandong în Coreea de Nord. Este un tren tip cușetă, cu 3 paturi pe o parte, 3 pe alta. Am făcut un scurt tur al trenului, ca să puteți vedea și voi, și eu, bineînțeles, cum arată acest tren. După care m-am așezat în pat și am așteptat să plece trenul. Acesta este celebrul pod rupt de care v-am spus în vlogul anterior. După cum vedeți, exact așa arată și vreau să fiți atenți cum se schimbă peisajul din China în Coreea de Nord. Nu mai fiți atenți la schimbarea de peisaj. După aproximativ 10 minute am ajuns la vamă. Deja știți cum a fost controlul vamal în Coreea de Nord, însă doar atât vreau să mai adaug că nu ne-au controlat în laptopuri și în telefoane de poze sau filme, de exemplu. Așa că nu trebuie să vă ștergeți filmele porno și pozele nud, așa cum am făcut eu. De exemplu, doar ziceam și eu un exemplu. Singurul lucru de care au fost interesați a fost să nu avem GPS pe aparatele foto performante. De exemplu, aparatul meu mic și amărât Canon G7X Mark II nu a fost controlat și să nu avem cărți și reviste din Coreea de Sud sau de propagandă anticoreană. Atâta tot. Stai okay? Are you okay? Yeah. Cheers. Cheers! După ce am trecut de vamă, am început să filmez foarte mult ceea ce vedeam din tren. Acesta fiind și motivul pentru care am ales să merg cu trenul, deoarece puteam să văd țara exact așa cum este ea. Când mi s-a făcut foame, am mers în căutarea vagonului restaurant ca să mănânc ceva și am filmat întregul drum ca să vedeți și voi exact cum arată acest tren care te duce din China în Coreea de Nord. Tocmai ce a trecut o nord-coreancă ce vindea mâncare și băutură prin tren. Bineînțeles că se și fumează în acest tren, 1-0 pentru fumători, ca să știți. Și după câteva minute bune am ajuns la destinație. Hey, you're not allowed to film here. It's full? They get very upset. Yes. Am avut de așteptat un pic, deoarece la acea oră, ora prânzului, vagonul restaurant era full, dar așteptarea a meritat, deoarece prânzul a fost delicios. Cât a costat nu mai știu exact,
dar țin minte că nu a fost foarte mult, mai ales datorită faptului că prietenii mei din Scandinavia au fost cei care au făcut cinste. Vă mulțumesc, băieți, data viitoare fac eu cinste cu prânzul. Pe undeva, cândva, ne vom mai întâlni noi, nu? După prânz am continuat să filmez tot ceea ce vedeam prin geamul trenului și am editat pentru voi o mică parte din cele văzute. Pentru ca apoi, într-un final, după câteva ore bune, să ajungem și în gara din Pyongyang. În sfârșit am ajuns la destinație, inima începuse să bată tot mai tare și mai tare, pentru că călătoria noastră pornea cu adevărat. În sfârșit eram în Pyongyang, capitala Coreei de Nord. După câteva minute de așteptare, au venit ghizii și ne-au luat și ne-au dus la stadionul Mayday, cel mai mare stadion din lume. În acest moment, principalul nostru ghid, doamna Kim, își prezenta numele și ne ura bun venit în Coreea de Nord. Song is special surname. I have popular surname like Kimchi, but it's different from Kimchi. Anyway, yeah. So Kim is my surname, and Yuzong is given name. So you can just call me simply Yuzong. Yeah, that would be very nice. Yes. Okay, so welcome all of you to Korea on behalf of the Korea International 12 Company. Când am ajuns la stadion, am fost copleșit de cele văzute acolo. O mulțime de oameni. Cel mai mare stadion din lume, cu o capacitate oficială de 150.000 de locuri, iar neoficială, adică așa cum știe restul lumii, de 114.000 de locuri. Nici nu mai contează diferența, important este că ajunsesem la cel mai mare stadion din lume. Intrarea pentru spectacol a costat 100 de euro și vreau să vă zic că bucuria oferită de cele văzute în continuare a fost neprețuită. Au fost cei mai bine cheltuiți 100 de euro din viața mea. Când am intrat pe stadion, deja pielea de găină a început să-mi apară, când am văzut câtă lume este, când am văzut care este atmosfera. Și vreau să vă pregătiți pentru ce va urma, pentru că am filmat integral acest spectacol și în vlogul următor veți avea parte de o oră și jumătate de spectacol. Veți vedea probabil cel mai mare spectacol de pe planetă. Dar nu vă lăsați influențați de propriile mele sentimente, ci după ce veți vedea acest spectacol, vă rog să-mi lăsați propriile voastre păreri. Oh my God! Acestea fiind spuse, eu sunt Adi Vlog, acesta a fost vlogul de astăzi, așa am ajuns în Coreea de Nord, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Pam, pam, mua! Dacă ești nou pe aici, atunci nu uita ca înainte de plecare să apeși butonul de abonare ca să ai ce viziona în continuare.